Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Suntem aici cu Shadow. Salut. Azi vom da 1v1 și nu uitați de un like, de un subscribe ca să facem noi acolo mai mulți abonați și la 10 like-uri vom face încă un videoclip de 1 vs 1 cu alt YouTuber care face stand-off, dar nu vă dau spoilere. Așteptăm să treacă warm-up-ul, că nu pot să pun decât dacă dau oprire. Da, în fine, uite, începe acum. Și ce zici, mă, Shadow? Te bat? Nu știu, vedem. Deci jucăm și cu mix sau fără? Fără. La mid prima rundă? Sau Poftim? vrei la mid prima rundă? Da, hai. Hai mid. Mid la mid sau? Hai aici. Wow, bravo. Nu știu, e primul meci. Am mai dat un meci de Alice, ăsta e al doilea. Opa. Și-a luat sniper. What? Bravo. Mamă, ce skin. E epic. E la 100 de level, îl știu. Și da, bă, băieți, poate ne bate Shadow, cine știe. M-a luat grenada aia. Mamă, frate, n-am banda arme, că dacă aș avea și aș lua în patra. Uite, acum am banda, n-am banda armură, din păcate. Hai, stai. O să încerc să dau cu arma asta. Wow. Sunt bun cu M4. Mama, am luat flash-ul ăla! Ionel! Că mai aveam 11 HP. Mamă, frate, dar mi-ai dat flash-ul ăla, grenadă, fa. I-am dat la nimereală, nu știu cum să dau. Chiar l-am luat. Nu știu, frate, eu mereu le iau, parcă zici că vrea să le iau, nu știu. Mamă, frate, joci numai AVP. Bine, mă, hai să joc altă armă. Nu contează ce joci. O să joc acum la sol, să văd dacă mă bate. Te speria, nebunule. Nu știu unde ești. E masa asta. Dar ai luat flash-ul ăla? L-am luat. Ma. Wow. Mamă, 5 HP. Mamă. Hai să luăm pe ăsta. Poate îl ia. Cine știe.
Ia flash-ul ăla. What the fuck, bro? Da. Ce? Cum? Nu l-am luat. E, nu, că apăra... lasă. Am vorbit. Da, au apărut, dar era în spatele meu. Și l-am luat foarte bine. Bro... Mamă, bro, n-am șanse. N-am ce să-i fac, are level 100 și medale de 2023 de aur. Omul e special, bro. De hăuri. Ia-mă pe ăsta. L-am luat. Nu? Poate să-mi dă decât 10. Da, cu ăla, cu... Molotovul. Da. Ia o joc cu armele astea. Ce să mă bani. Ne facem așa. Facem așa. Da, bro, bravo. Ești bun, bro, bravo. Pe bine, bă, băieți, ăsta a fost videoclipul cu Shadow. Nu uitați de un mare like și de un mare subscribe. Dați un share, comentariu. Eu am fost Rusu, el a fost Shadow. Pa, pa!